Salutare oameni buni și bine ați venit la primul episod de pe acest canal. Vom începe povestea de pe GTA 5 cu RTX maxim în capaș. Hai să vedem. Suntem la prima misiune cu Michael și cu toți nebunii. Nu uitați de like, comment și un subscribe dacă vă place seria asta și vreți să o continuăm, da? O să aveți și TikTok în descriere, acolo facem clipuri șmechere rău de tot. O să vă placă mult. Hai, sus băieți. Sus. Sus, că e greu cu regii. Cred că o să ne jucăm pe tastatură chat. E mai bine. Hai să vedem. Mișcă-te, mă! Hai mai repede. All set. Phone it in. I'm calling it. I'm calling it. Ia uzi. Dă-i. A detonat bomba. Bomba! Da, mă, da. Ho-ho, ba mulți rău de tot chat. Vă pup și vă iubesc. Bă, dacă zic chat, m-am obișnuit cu live-ul de pe TikTok, ca să știți. Dacă doriți live și pe YouTube, îmi spuneți în comentarii. O mai cea bamuză de tot. There's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it. We gotta move. Hai, mișcă-te mai repede! Bă! Nu cred. I saw your face. I remember you. You forget 1000 things every Auzi, ne-a day. văzut fața, ne va ține minte. Când vreodată, mă, că suntem regii, mă. L-avem aici pe regele ăsta. Culcat, că e greu cu nebunii aici. Jefuitor.com. Ha, dă-i tare. Yeah, you got that right. Dă-i, dă-i. Alergă! Lepră ordinară, ai 179.000 de dolari. Ăștia-s bani, mă. Ha. I'm setting the charges. They're on a timer. So Pune bombele, mâncați așa. Hai, tati. Da, mă, așa mai bine dacă ești nebun. Fuck, you hear that? Sirens! Ce mă vine poliția? shutter switch. What's this? Local Mai întreb drept. resistance? It ain't Normal că supposed to go down like this. It never is. Come on, go. Hai, păi, pe mama lor ești nebun la cap. Oh! Get out of the way or suffer the consequence. Bă, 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 bă! We're coming. Ăla e acolo culcat. Back the fuck down. Let's move. Come on. Rămânem pe treburi, ne mutăm. Can't be many more cops in this town. Bring 'em. This is fucked, man. Thing is blown. Dă-i tare, tatu, haide! Wide open. Bă, dar câți mai sunteți? Ăsta, Trevor a obosit de la tatras, ești nebun? Ha. We got a window. Let's go. Ha. Move it. Hai, mă, mișcați-vă! Mișcați-vă dacă vreți să scăpăm. De ce moare Trevor? Asta e întrebarea. Doamne, bă, greu să mișcă ăștia, mă, să moară, să fac. Drive. Did you see that shit? Dai cu talent. Just face against the glass. Did you see that? Yeah, you're a real stout. Ce mă, Trevor? Ce avea, mă, ce avea? Fuck, how'd that happen? Go, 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 go! Jeez, I think they're gonna... Oh, fuck! Local yokels spotted. Sau de-a pușcat driverul, bro. Oh, shit, here we go again, bro. Avem totul sub control. We move quick. We can beat the train. We're getting there. Asta da viteză și grafică nebună. Cops! Coming our way! Be cool. They ain't made this car yet. Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it. Shit, shit, shit! Roadblock! Go right. Beat the train, man. Bă, nu mai trageți, mă, în cavaș. Dacă vine trenul. Hai, bă, ia. Norocul vieții a avut. Să
să scape acum. You guys all right? Fuck! Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No, hey, stick to the plan. What? Stick to the fucking plan. Come on. Pentru să ajungem la elicopter, ce plan? Bă, ce plan, mă? Aha. Ne-au tras țeapă, băieții. Uolu! Fucking bad! Someone must have fucking talked! All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here. Hai că o să fie bine dacă e. Culca și Michael. Oh, Jesus. T, you gotta get out of here. I'm gonna leave you, Mikey! Go. God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out. Go. No! Hai să vă arăt o schemă pe care nu știe nimeni. Doar eu. Ce s-a întâmplat? Sunteți nebuni? Lăsați în comentarii dacă știați schema. Where's the chopper? Fucking stay back! You come near Mickey's fucking dead! Stay back! Go! Ajutați-o, ajutați-o, ce dracu! Că te mănâncă. Bă, n-am pus subtitrările, o să le pun imediat. Dar hai să vedem ce se întâmplă acum. Was not always a good husband, not always a good citizen. He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with 2 thieves, so perhaps we should not judge. We are born of sin, and we die in sin. And in this, Michael is like anybody else. Father, we do not know your infinite mysteries. Bă, șmechere, mă, Michael ăsta, mă, sunteți That you will nebuni. show mercy to our Șmecher, mă. Bă, da, eu încă mă întreb, după cât am jucat jocul ăsta, cum a scăpat Michael? Cum? Explicați-mi și mie. Ia să vedem. Your son, James. He's a good kid. He's a good kid? A good kid. A good kid, da. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? Hey. I didn't have the advantages that kid Michael la has. terapie. By the time I was his Înainte de age, GTA I'd 6, already been in e prison grav. twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope. And you consider them achievements. These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all out. I think I just did. Oh, Supărarea m-a Well, I mâncat. think that's all we have M-a time mâncat. the same time Da, next m-a week. supărat, iubita. I guess. Michael, Gotta și tell you, I ain't too problemele sure de this shit is working familie. for me. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Whatever you say, Doc. Bă, eu sper că nu se ia copyright pe muzica. Bă, dacă așa.
gotta be around here somewhere. Unless they buried it under the sand, fool. Opa! Another brilliant Lamar Davis. Regii, mă! Fuck you. Franklin Hey, Lamar excuse me, homie. se Can you tell me întâlnesc. where Berto Beach House is? Bă, de prima misiune cu regele No, Michael. homie, I cannot. Man, would you come on? Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs. Yeah. Good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Talentat. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all? Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Și mai face rici Whatever, homie. din lumea Grove Street-ului. Franklin Lamar, This regii, is the mă. spit knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshit. Man, get your ass in there. Bring your ass, fool. Care e caracterul vostru Trying to preferat? fuck somebody. Oameni buni. Spuneți acolo în comentarii. Dacă ați ajuns până aici, băi. Opa. Dar ce e așa, mă, secret, mă? Yeah, and all this shit paid for with bad credit. Bă, dar nu stă doctorul ăla aici, mă, ce? Come to daddy. Which one you want, nigga? Eu o iau pe asta, You ha. always was old choosy, motherfucker. Ce vrei, mă, să spui, mă, ești nebun, au ce mașină am. Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass. Alright. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. And Simeon ain't about to dock my... Avem și abilitatea lui Franklin. Man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow Am truck. ok, You ain't got șofer, to șmecher, some Franklin. money to be made. Ma, So him mă and retrag Tony can cuvintele. smoke crack in peace? Homie, I'm good. Dă-i tată. Dă-i tată, mâncați-și. You little dick niggas do like them little cars. Shit, I heard you talk, homie. You big everywhere except where it counts. Fool, knock it off. How about we let Tanisha decide that? She definitely ain't dumb enough to fuck with your ass. Bă, a zis de nevastă mea, mă. Ia stați, mă, chat, să puneți și astea, subtitrările astea. Eu nu, English, no, English. If you wanna chunk them things, Ia uite. Hang 'em right there. A, ceva stil de... yeah, whatever you say. Oh, mățoagă. Up here, through the studio. Let's show these movie people how we do. Extraterestri! We filming shit here, Dă-te, huh? mă. Down this dirty motherfucker. Okay. Remember, this is your Terrier's car. Yeah. Yeah. Yes, daddy? Na, direct în stâlpul ăla. Da. To the left, to the left. Yeah, that's cool. I'm schooling your ass, boy. Please, homie. Oh, shit. Oh, yes, daddy. Hai, Lamar. Dă-i tată mai repede, mă, șoferule. Damn, dog, how much we getting for these repos? I'm gonna be one reluctant motherfucker giving this up. Man, there's enough bad credit going around, homie. Să putea să nu luăm pe contrasens. This meant to be your shit. Hey, screw you too, homie. Hey, look out for yourself, dog. Bă! Se fac accidente direct aici. Și intrăm în parcarea roșie. Pentru cunoscători. Uită-te, bă! Keep busting, low. Whatever you say. Bă, nu știu pentru cunoscători, dar eu pe TikTok fac niște clipuri bombă. Așa că să ne jucăm cu controllerul. Dar parcă ne-am jucat în VR, da? Hai să vedem. Oh shit, the one time. Poliția. We got the paperwork. Whatever, you I see explain them. that shit. I'll see you at the dealership. Explain that shit my ass. Damn. Of the car, bă.
Scăpăm de poliție. Ne băgăm aici. La handicapați ăștia doar. Uitați-vă aici. Ce căsuțe, ce corturi, ce fotolii. Păi nu. Bă, dar vină ăștia, mă, frate, mă. Bă, vină ăștia, mă, frate. Am scăpat, mă, mâncat așa. Hai să mergem. Ce faci, mă? Dipshit? Ok, bro. O să te las mai încolo, ești nebun. Hai să ducem mașina la dealership. Oh, că am trecut, băi. Ok. Simeon Car Dealership. Franklin can come here to pick up missions. You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. You are all the same. You're disgusting. This racist insulted me. Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga? No, I'm not calling nobody a nigga. Wait, what the fuck? Bă, I what? mean, N-word. Bă, cu cine vorbește, mă, That's ăsta? not cool, man. I don't say that. You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an Păi, international așa ziceam și eu, ești businessman, a nebun la cap. multiculturalist. That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh? Money isn't an issue. This is the best. Când vreodată, bă, să fie mani o problemă, mă, ce mă, sunteți I nebuni. gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie. Best part, man. So, Jimmy, are you sure you are man enough? Take the wheel. Show me. Sure, okay. How about we fall through, homie? Ce vrei, mă, la mor? Hai, camă? Așa. This chump change. How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat pizzazz? Who you trying to impress? Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass. She grown, yeah. She grown into a fucking idiot. No, she's sexy. Sexy? La mare She pe more like combinații? obsessed Hai with că sex, e. nigga. Oh! Bad for the penis. That's exactly how I like my women. Face mirajul la dreapta. Man, shit, it's good to be home. What's up? Can a low come up in your crib? Man, fuck you. I'll see you at work. Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee ass. Bă, dar urât haircut you got, vorbește, you get mă. some bitches on your dick. De ce vorbești Better urât? yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon Is it lawyer she Tanisha, man? fucking with. Nigga. Bogameș. Bă, Bogameș. Dă-mă să-i dau eu un pumnul ăsta, mă, că nu e așa șmecher cu mine. Y'all telling me? Bă, ce mă, le-am uitat gradele? We living on top of each other and it Yeah. ain't right. Shoo! Shoo! Get on out of here! Ce ai făcut? Okay, baby. I'll see you at the thing. You hear? Șu? I was on the phone, boy. Don't be listening. Goddamn freeloader. Freeloader? Mamă, nu, că o bat să mor. O bat să mor. Mamă, ce cameră are? Șeful Franklin, mă? Șeful Franklin, mă? Și-și aranjează el cămășile aici? Ăsta, da, mă, băiețași, mă, de valoare. Cu bocanci, cu de-alea, cu oglinzi auto. A, ce ai, mă, pe ușă? I'ma have a gentleman calling later.
Băi, oameni buni, cam atât cu primul episod din seria asta minunată. Dacă v-a plăcut, uitați să apăsați butonul de like, un subscribe și coment neapărat dacă vreți să continuăm seria asta nebună. Vă pup și vă iubesc, ne auzim data viitoare, da?